trecut au fost tranzacționate peste 630.000 de imobile la nivel național, potrivit datelor ANCPI, ceea ce înseamnă peste 630.000 de contracte semnate. Ca urmare a semnării a tot mai multor contracte, avocații observă o creștere a capcanelor imobiliare în care cumpărătorii pot să cadă ca urmare a nerespectării obligațiilor de către dezvoltatori. Cele mai multe cazuri semnalate se referă la neracordarea locuințelor la utilități, nerespectarea termenelor de livrare sau neconcordanțe privind suprafața livrată. Care sunt obligațiile dezvoltatorului și la ce trebuie să fim atenți înainte de a deveni proprietari? Haideți să vedem în materialul următor. Care sunt principalele obligații ale dezvoltatorilor imobiliari referitoare la calitatea construcțiilor? La ce trebuie să fie atenți oamenii care intenționează să-și cumpere o locuință? Obligațiile dezvoltatorului sunt multiple. Unele dintre ele derivă din lege, altele sunt obligații contractuale pe care le convin părțile atunci când vor să achiziționeze un imobil. Printre aceste obligații se numără aceea de a realiza branșamentele la utilități. Aceasta este o obligație extrem de importantă care de multe ori este lăsată deoparte. De asemenea, există obligația dezvoltatorului de a garanta pentru viciile imobilului, pentru viciile ascunse. Există totodată obligația de garanție a construcției, de asemenea o obligație foarte importantă care trebuie avută în vedere de cumpărător. Există obligația dezvoltatorului de a se ocupa de toate autorizațiile și avizele necesare construcției. Vorbim în principal de autorizația de construire, de orice reautorizare, de prelungirea acestei autorizații, de eventualele avize suplimentare necesare. Acestea ar fi principalele obligații derivate din lege, care desigur pot fi completate cu o serie de alte obligații la latitudinea părților. Cu toate că legea 10/1995 privind calitatea în construcții specifică sarcinile care revin dezvoltatorilor imobiliari, pericolele la care sunt expuși cumpărătorii de locuințe noi sunt numeroase și departe de a se stinge pe măsură ce legislația se modifică și protejează beneficiarul. Câte procese ați avut până acum din cauza nerespectării angajamentelor dezvoltatorilor imobiliari? Am avut multe procese de acest tip. Cele mai multe sunt derivate într-adevăr de lipsa respectării acestor obligații de către dezvoltatori. E greu să spun un număr pentru că dintr-un litigiu pot să derive mai multe legate de aceeași tematică, dar ce pot să spun este că sunt din ce în ce mai multe litigi de acest gen și pentru că cumpărătorii, consumatorii devin tot mai diligenți, din păcate această diligență intervenind după ce semnează contractele. Și care sunt cele mai frecvente cazuri pe care le-ați întâmpinat până acum? Cred că cele mai frecvente cazuri rămân în sfera lipsei branșamentelor. Asta și pentru că obligația legală a intervenit oarecum recent și încă în multe dintre contracte este lăsată deoparte, adică nu este prevăzută contractual, deși vorbim despre o obligație legală. Sunt urmate îndeaproape de litigiile având ca obiect răspunderea pentru vicii. Chiar dacă această răspundere este prevăzută contractual, de multe ori ea nu este efectivă, adică dezvoltatorul nu vine și nu-și îndeplinește această obligație și apar viciile de construcție și intervenim noi pentru a atrage această răspundere a dezvoltatorului. În anul 2023 au fost finalizate peste 70.000 de locuințe în România. Pentru locuințele noi, dezvoltatorii imobiliari oferă reduceri atractive primilor cumpărători ce le achiziționează off-plan. În cazul contractării unor astfel de proprietăți, absența clauzelor contractuale bine definite poate duce la probleme la livrare. Printre acestea se numără întârzieri semnificative care pot dura ani de zile sau alte vicii care sunt descoperite ulterior de către cumpărător. Vedem în practică că aproape că a ajuns imposibil să se țină dezvoltatorii de termenele promise, fie din vina lor, fie din vina furnizorilor sau terților și așa mai departe.
Și atunci soluția cea mai bună la această problemă este să se insereze în contractele de vânzare, de fapt și mai bine în precontracte, în promisiunile de vânzare-cumpărare, ce se întâmplă în situația în care dezvoltatorul nu poate să-și respecte această obligație de livrare la o anumită dată. Fie că e prevăzută suportarea de penalități de întârziere, fie că este prevăzută o altă situație alternativă, posibilitatea cumpărătorului să se retragă din contract. Există mai multe variante contractuale care îl pot salva pe cumpărător de prejudiciile intervenite ca urmare a livrărilor întârziate. Aici clauzele pot să fie cumva succesive. Putem vorbi de o întârziere de câteva luni care poate fi tolerată, dar în momentul în care se depășește un termen rezonabil, pentru că au fost și întârzieri de ani de zile, atunci trebuie să intervină o clauză care să sancționeze această întârziere a dezvoltatorului. Pentru că persoana care se află în postura de cumpărător, de cele mai multe ori dă un avans care e folosit cumva cu titlul de împrumut fără dobândă până la urmă, pentru că dezvoltatorul se folosește de această sumă de bani și chiar dacă e prevăzută strict posibilitatea cumpărătorului să se retragă din contract, la 3 ani de zile după, e foarte probabil ca suma de bani respectivă să nu mai poată fi folosită pentru achiziționarea unui imobil de aceeași natură. Și atunci cumpărătorul este din nou prejudiciat. O altă problemă care apare uneori, neconcordanța între suprafața promisă în contract și suprafața care e în realitate după construcția apartamentului. Ce se întâmplă în situația aceasta? Da, am întâlnit și aceste situații. Există într-adevăr o toleranță, o marjă de eroare prevăzută contractual. De regulă ea este de plus minus 3 metri pătrați. Acum, sigur, depinde și de natura construcției în sine. Din punctul meu de vedere, în momentul în care se livrează o construcție care are o marjă de eroare peste această marjă minimă tolerată contractual, ar trebui să existe posibilitatea pentru cumpărător să se retragă din acel contract cu sancționarea dezvoltatorului că nu a respectat proiectul, pentru că una dintre obligațiile esențiale ale dezvoltatorului, și aici revenim la discuția dinainte, este să respecte proiectul. Ori dacă proiectul are determinată o anumită suprafață și ea nu este respectată, desigur trebuie să intervină sancționarea dezvoltatorului. Aici e foarte important ca în contractul de vânzare sau în precontractul de vânzare să fie foarte clar stabilită această suprafață și ideal ar fi să fie stabilită suprafața inclusiv pe camere. Pentru că am avut situații în care era stabilită o suprafață totală care era respectată, dar cumpărătorul s-a trezit cu o baie cu 3 metri mai mică decât era prevăzut în proiect sau o bucătărie mai mică sau o cameră mai mare de care nu avea nevoie să fie atât de mare. E important să se înțeleagă de către dezvoltator și de cumpărător deopotrivă că acel proiect trebuie respectat nu doar la modul general sau superficial, ci și în aceste detalii. Pentru că atunci când vrem să cumpărăm un apartament, vrem să-l cumpărăm și pentru structură, nu doar pentru suprafața totală și ne interesează și modalitatea de împărțire. Deci și această împărțire structurală pe camere trebuie respectată și când nu este respectată să intervină posibilitatea de retragere din contract cu o anumită sancțiune pentru dezvoltator. Scurt, înainte de încheiere, mai doresc să mai vorbesc și despre alte vicii ascunse pe care le descoperă clienții după ce au cumpărat proprietatea, despre finisajele premium care sunt promise în contracte și sunt adevărate instrumente de marketing prin care ți se vinde o proprietate, ele se regăsesc și în contracte, dar în realitatea este alta. Sigur, atunci când vorbim de vicii ascunse, această obligație este clar prevăzută legislativ. Deci și dacă nu este prevăzută contractual, ea derivă din lege. Omisiunea prevederii acestei obligații în contract oricum este acoperită de acest aspect, existența ei în lege. Ce înseamnă în concret obligația aceasta a dezvoltatorului? În momentul în care preluăm o construcție, sigur că ea este super ok, pare să fie cu toate în regulă. Dar pe măsură ce utilizăm acea construcție, observăm că apar tot felul de vicii. De cele mai multe ori vorbim despre vicii de construcție, care nu se pot vedea la prima vedere, nu se pot inspecta în momentul în care se semnează procesul verbal de recepție. Ce trebuie să facă un cumpărător în această situație este să notifice imediat dezvoltatorul cu privire la descoperirea acestui viciu.
E foarte important să se notifice repede, pentru că și aici vorbim de termene. Și atunci nu putem să invocăm un viciu pe care l-am descoperit acum 5 ani. Deci este important să se acționeze cât mai repede, asta e primul pas. O notificare către dezvoltator. Dezvoltatorul ar trebui să înceapă imediat să remedieze acel viciu. În momentul în care nu se remediază într-un termen rezonabil problema, atunci asigur că intervine specialistul, se apelează la un jurist, la un avocat care face această notificare oficială, îi pune în vedere un anumit termen și dacă nu se rezolvă problema în termenul respectiv, se apelează la concursul instanțelor de judecată pentru obligarea dezvoltatorului efectivă la îndeplinirea acestei obligații. Mai vorbeam și despre finisaje, care se promit uneori în contracte a fi premium, realitatea este alta. Ați avut asemenea situații? Da, am avut asemenea situații și aici e un pericol extrem de mare, pentru că noțiunea de finisaje premium este extrem de largă. Pentru cineva poate să însemne o anumită calitate, pentru altcineva poate să însemne cu totul altă calitate. De aceea, inducerea aceasta în eroare a cumpărătorului e foarte frecventă. Recomandarea mea pe care o adresez clienților noștri și la care sunt atentă în contractele pe care le analizăm este să se specifice cât mai clar în contractele de vânzare și în precontractele de vânzare care sunt finisajele pe care și le dorește cumpărătorul, care sunt finisajele care până la urmă se agrează între cumpărător și dezvoltator. Ideal ar fi să existe o anexă tehnică la contract sau la precontract, unde să se prevadă cât mai specific aceste finisaje, tocmai pentru a nu se lăsa ulterior la latitudinea dezvoltatorului sau la latitudinea instanței de judecată. Pentru că și dacă ajungem în instanță cu o asemenea problematică, până la urmă vorbim tot de o interpretare a noțiunii de finisaje premium. Ori termenul de finisaje premium nu este un termen juridic. El este deschis interpretării în funcție de perspectiva pe care o are fie dezvoltatorul, fie instanța de judecată dacă se ajunge acolo. Și atunci cumpărătorul trebuie să se asigure că ceea ce vizualizează el, ceea ce își dorește el pentru acele finisaje, este foarte clar specificat în contract sau într-o anexă la contract, ca să nu se încarce contractul. Ideal este o anexă care face corp comun cu contractul, dar în care sunt specificate pentru fiecare cameră sau pentru fiecare structură, compartimentarea și aceste finisaje care se convin cât mai detaliat cu putință. Cu toate acestea, prevenția rămâne întotdeauna cea mai eficientă abordare. Astfel, pentru a evita eventualele neplăceri, se recomandă efectuarea unei verificări înainte de a achiziționa un imobil, care să includă evaluarea dezvoltatorului, relația acestuia cu banca, parteneriatele sale, termenele de livrare și calitatea construcțiilor anterioare. Am constatat cumva cu surprindere că oamenii nu verifică persoanele cu care contractează. Ori ăsta este principial primul lucru pe care trebuie să-l facem. Există o serie de informații publice. Dezvoltatorul are o firmă, asta în condițiile în care vorbim de un dezvoltator persoană juridică. Acea firmă există în mod oficial și în mod public pe internet, se poate face o căutare, se va vedea data la care a fost înființată, cifra de afaceri, dacă sunt datorii, care este stadiul firmei. De asemenea, un alt portal public este portalul instanțelor de judecată, unde se poate verifica dacă dezvoltatorul respectiv a avut litigii și dacă acele litigii au avut ca obiect tocmai construcții edificate de acest dezvoltator. Deci, cu privire la aceste informații de bază, găsim variante să le verificăm și este foarte important să facem acest lucru. Pentru că dacă dezvoltatorul este pe piață de anul trecut și nu are cifre de afaceri sau are o cifră de afaceri foarte mică sau există foarte multe datorii sau alte probleme litigioase, apare un semnal de alarmă care ne face să fim mult mai vigilenți. Chiar dacă alegem în continuare să contractăm cu respectivul dezvoltator, dar este o altă atenție. Dacă observăm că în urma verificărilor dezvoltatorul este unul serios, fără probleme, încrederea, bineînțeles, este și mai mare. Recomand insistent tuturor celor care își doresc să cumpere o proprietate să verifice în primul rând dezvoltatorul și în al doilea rând să verifice contractul. Contractul în concordanță cumva cu proiectul, mai ales pentru acei cumpărători care nu văd locuința finală decât după ce au contractat.
neapărat să verifice această concordanță cu ajutor de specialitate pentru a se asigura că ceea ce cumpără este exact ceea ce își doresc și că nu își asumă ulterior probleme, litigii, timp și bani pierduți. Dacă totuși nu s-a făcut din diferite motive acest prim pas, recomandarea mea este ca în momentul în care descopere orice fel de problemă să nu aștepte, să apeleze la un specialist care să le dea sfatul cel mai bun pentru ei. Sfatul cel mai economic financiar, cel mai economic din punct de vedere al timpului și sfatul sau soluția cu cele mai mari șanse de reușită. Pentru fiecare astfel de problemă există soluții, dar important este să se acționeze cât mai rapid. Foarte multe situații am întâlnit în care dezvoltatorii au intrat în insolvență. Iar odată ajuns dezvoltatorul în insolvență, șansele să mai recupereze avansul sau chiar tot prețul dat sunt foarte mici. Ne dorim să preîntâmpinăm astfel de situații în care cumpărătorii rămân absolut prejudiciați în urma unei astfel de contractări.